Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și, ca de obicei, înainte de toate, vă reamintesc că sunteți minunați și puternici. Astăzi parcurgem în emisiune previziunile pentru o zi de vibrație 27. Să vedem cu ce ne surprinde energia sau ce confirmări putem primi. Luați de aici, vă rog tare mult, lucrurile care vi se aplică, cu care rezonați. Ce nu, lăsați deoparte. Și înainte de a începe, ca de fiecare dată, vă mulțumesc tuturor celor care faceți parte din comunitate. Vă îmbrățișez cu drag, apreciez enorm faptul că sunteți aici. Vă mulțumesc pentru sprijin și suport. Iar celor care acum m-ați găsit pentru prima dată, vă urez bine ați venit. Vă invit să vă abonați și să apreciați acest clip. Avem judecata și faetonul. Căutăm idei, vrem să remediem situații, și bine facem, pentru că la nivel cosmic ziua este una clară, este una mai liniștită ca de obicei. O singură tensiune încă persistă, cea dintre Luna din Pești și Jupiter din Gemeni. Jupiter acesta din Gemeni este fâșneț, îi spunem noi, pentru că vedem în mass media tot soiul de informații și s-ar putea, într-un anume punct, să ne îndoim de capacitatea noastră mentală sau să nu mai știm exact care este adevărul. Cu Luna din Pești acolo s-ar putea să nu fie nevoie să înțelegem prin filtrul minții, ci să simțim cu sufletul. Mai ales că suntem pe sezonul racului și racul despre asta ne vorbește, despre simțire, despre emoție. Așa că atenție în continuare la emoțiile noastre, la cum parcurgem aceste zile emotivi sau emoționați, să spunem. Judecata și faetonul, progres, înțelepciune, mergem înainte după ce am judecat limpede, ne folosim discernământul, mergem înainte și s-ar putea să existe aici o mică capcană de genul varianta mea de adevăr. Există un singur adevăr. Adevărul meu sau adevărul tău nu înseamnă adevărul adevărat, ci percepția mea și percepția ta. Cum văd eu lucrurile și cum vezi tu lucrurile. Faetonul, carul, are un cal alb și un cal negru. Împăratul, când urcă în el, pleacă la drum, acceptându-se pe sine așa cum este. Și cu lumina și cu umbra, înțelegând de unde vine lumina, înțelegând de unde vine umbra. Trăim în dualitate, polaritate, plus și minus. Și judecata ne vorbește despre a nu da vina pe celălalt, a înțelege că lucrurile se pot face mai înțelept, mai armonios, mai calm, mai omenește. Două grupuri. Grupul cu numărul 1, grupul cu numărul 2. Să vedem. Ce ne aduce ziua de 27? Are ca vibrație generală a zilei un 9, se pot încheia niște situații, se pot soluționa niște probleme mai vechi. Să vedem. Începem cu energia zilei. Avem odihnă. Avem elementul apă, care, uite, aduce după sine liniște la nivel emoțional. O zi în care poate nu se întâmplă foarte multe lucruri, dar este o zi în care ne putem regenera foarte bine, mai ales la nivel emoțional. Avem aici ca simbol delfinii, delfinii care comunică într-o vibrație înaltă. Știm cu toții despre sonar. Studiu. Studiem și reflectăm. Lasă iubirea să îți arate cum poți să înveți de la celălalt, cum putem învăța unul de la celălalt. Exact cum am zis, este o zi despre iubire, este o zi despre liniște și conexiune. Să ne conectăm cu sufletul nostru și să mai înțelegem un lucru, că noi nu suntem numele și prenumele nostru, nici corpul, nici mintea. Noi suntem un întreg. Noi suntem conștiință în materie, spirit în materie. Conexiuni
din care astăzi putem învăța prin relațiile noastre, putem învăța prin conexiunile cu ceilalți, întâlnirile cu ceilalți, putem învăța sau ne putem găsi liniștea în urma unor întâlniri, în urma unor drumuri pe care le facem, în urma unor soluții pe care le avem la îndemână. Avem 3 de bâte, 3 de spade, cavalerul de spade, eremitul, 9 de monede și cavalerul de monede. Foarte interesantă ziua. Conform expresiei unde dai și unde crapă, ziua poate începe mai furtunos, mai agitat, însă spre sfârșit veți vedea că lucrurile devin mai calme și mai liniștite. Pornim de la niște idei, de la niște frământări, de la niște gânduri care poate nu ne dau pace, sau pur și simplu ideile, gândurile, emoțiile, cum fac să rezolv ceva anume și până la urmă îmi dau seama că de îndată ce mă liniștesc, de îndată ce înțeleg că am puterea să schimb niște lucruri, reușesc. Transform gândul în acțiune, intenție și faptă. Astăzi ar putea să avem parte de niște iluzii, de niște așteptări care nu sunt neapărat conforme și cu realitatea sau să fie exact cum am spus, vorba despre adevărul meu, adevărul tău. Singuri descurcați o situație astăzi și este o situație care vă aduce liniște și care vă redă încrederea în capacitatea voastră, în sănătatea voastră, în forța voastră de a muta un munte din loc. Pentru că veți depăși un munte, veți trece peste o provocare, veți obține ceva foarte bun, începând cu această zi. La nivel de relații de iubire, s-ar putea unii dintre voi să aveți o mică dezamăgire astăzi, să fie o discuție fără sens sau rapidă sau superficială și voi să vreți mai mult de atât, însă veți vedea că și dacă sunteți în relații deja formate în cupluri și una discutați, alta se ajunge să faceți, dar nu vă va deranja. Este o zi în care, uite, unii dintre voi s-ar putea să vă supărați pe partenerii voștri de viață și să spuneți, lasă că fac eu singur, sau partenerul vostru de viață să aibă niște așteptări de la voi și să fie așa mai supărăcios astăzi, pentru că avem încă tensiunea dintre Lună și Jupiter. Și acea tensiune ne face mai emotivi, mai sensibili, luăm lucrurile personal. Dar ele nu stau chiar așa. Avem și o tensiune între Soare și Neptun, Soarele fiind energia noastră vitală și Neptun inconștientul colectiv. Și cumva, dacă nu ne iese ceva sau o situație nu ne este nouă neapărat pe plac, ne putem supăra ușor. Cad niște măști, cad niște iluzii aici, apare adevărul și nu este vorba despre adevărul meu, adevărul tău, ci pur și simplu astăzi lucrurile se pot clarifica. Pentru cei care sunteți singuri, aici uite că există tentative de conexiune cu alți oameni, dar în egală măsură în inconștientul vostru, pentru că am menționat Soarele din Rac și Neptun din Pești, este o teamă. Este o dorință cumva de a vă proteja pe voi înși-vă de suferință atunci când vine vorba despre o nouă relație și de acolo intervine practic situația în care vă regăsiți și faptul că nu aveți încă pe cineva. Încercați să învățați din relațiile din trecut, să le puneți la odihnă, să le clasați așa în mintea voastră, să învățați din ele, să luați ce a fost mai bun de acolo pentru a vă putea găsi pe altcineva, pentru a putea să vă deschideți către iubire și să vă conectați cu altcineva nou. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, aici există nervi. Astăzi vă vin nervii. Astăzi aveți așa o senzație că lucrurile s-au întâmplat fără sens, poate că nimic nu este conform planului și vă întrebați de ce poate v-ați despărțit. Energia vă spune aici că trebuie să existe un nivel de înțelepciune și de maturitate între voi, pentru că aveați cel mai probabil, conform cărților, o tendință de a ataca repede, de a spune lucruri care, spuse la rând, așa zile în șir, au contribuit la această separare fără ca voi să vă dați seama. Nu s-a întâmplat ceva subit între voi, ci a fost un proces care a dus acolo. Vorbim despre acele relații în care lucrurile chiar au contat.
ați avut ceva de făcut, de învățat împreună. Ne apropiem de retrogradarea planetei Saturn. Putea să aveți ocazia să primiți încheierea de care aveți nevoie, să lămuriți niște lucruri rămase suspendate în spațiu și în timp. La nivel de plan material aici aveți niște așteptări sau apar niște schimbări de ultimă oră care vă pun pe gânduri, însă veți vedea că există un plan, că puteți face un plan de atac pentru a depăși orice surpriză ar putea apărea aici. Această supărare este mai mult de natură mentală, dar când înțelegem că prin universul nostru interior manifestăm universul nostru exterior, înțelegem și că noi avem puterea să schimbăm toate neajunsurile. Aici, pentru unii dintre voi, poate fi să alegeți să vă retrageți dintr-un conflict, dintr-o situație neplăcută, pentru că vă este mai bine așa, să alegeți să fiți înțelepți astăzi. Alții dintre voi puteți primi sprijin neașteptat de la o persoană foarte înțeleaptă, de la un profesor, de la un mentor pe care îl aveți și puteți descurca o situație. Alții dintre voi puteți merge după o lungă perioadă de timp la un interviu sau ceva bun în sfârșit se poate întâmpla. Pentru voi, la nivel de plan material, nu doar la locul de muncă, pentru că nu toată lumea este angajată. Aici, dacă sunteți la pensie și nu mai aveți un serviciu stabil, să spunem, este vorba despre a vă hrăni mintea, a face în permanență lucruri care să vă țină creierul activ, pentru că al nostru creier este elastic, el învață până când noi nu mai suntem, chiar dacă nu pare, evident, desigur, să fie în formă, să existe sănătate acolo. La nivel emoțional, treceți peste o supărare, veți putea depăși o situație care v-a frământat, v-a provocat stări de neliniște, anxietate, nerăbdare, poate fi nerăbdarea de ieri, care astăzi capătă sens, să vă liniștiți și să vă simțiți mai bine. Energia este foarte bună, este ca o confirmare că ați făcut ceva bine în ultima vreme. Uite, 3 de spade aduce pajul de spade. Niște gânduri astăzi, niște așteptări nu sunt îndeplinite sau nu vă iese ceva așa cum ați vrea voi, poate, dar asta nu înseamnă că situația este critică sau de nerezolvat. Este vorba doar despre gândurile noastre și de percepția noastră. Uite că puteți primi niște vești pe care le așteptați sau vin mai greu niște vești către voi. Cineva vorbește greu sau cineva vorbește puțin, ați vrea să vorbească mai mult cu voi, ați vrea să comunicați, să discutați, dar când colo poate aveți un monolog. Prin atitudinea eremitului, astăzi fie vă retrageți dintr-o situație complexă, dintr-o situație care v-a dezavantajat și acest lucru, retragerea voastră, este ca o lipsă pentru cineva anume și uite așa vă simte dorul, uite așa persoana respectivă vine singură după voi. Fie este vorba despre copii care sunt stresați, aveți o mică tensiune dacă aveți copii, desigur. Este pur și simplu o situație de stres. Indiferent unde sunteți, ce faceți, astăzi dacă aveți copii, aveți voi o situație mai stresantă. Avem regele de bâte, peste cavalerul de spade, autoritate, încredere că reușiți, dar este vorba și despre încredere în voi înșivă. Sau s-ar putea să vă certați cu cineva încăpățânat astăzi, mai poate însemna și să nu fiți foarte încăpățânați astăzi, să știți când să lăsați de la voi. Regele de bâte, am spus în citirea anterioare, trece prin zid, pentru el nu contează ce se întâmplă. S-ar putea să fie cineva aici care încalcă niște reguli, care trece în spațiul vostru personal așa și voi aveți nevoie de liniște și ați vrea să fiți mai liniștiți, dar cineva vă tot sâcăie, dar deopotrivă veți putea să puneți o barieră, să-i spuneți acestei persoane care v-ar putea supăra, necăji, să stea la locul său, în banca sa. Poate fi vorba despre o rană mai veche care se redeschide astăzi, să revizitați niște amintiri care au un sens.
Uite și cavalerul de cupe, au ieșit toți. Cavalerul de cupe vorbește despre împăcare, vorbește despre remediere, vorbește despre faptul că cineva își poate cere scuze astăzi, vorbește despre o neînțelegere care se clarifică. Și aici avem un spânzurat, dar în poziție întoarsă. Cavalerul de monede și spânzuratul. Trecem la treabă și uite aici avem din nou cavalerul de monede, incredibil. Trecem la treabă. Ne deblocăm dintr-o situație. În sfârșit putem discuta, în sfârșit putem vedea și în zona planului material mai multă activitate, putem încasa niște bani, putem privi problema printr-o altă perspectivă sau pur și simplu putem lăsa ziua să se desfășoare natural, pentru că așa vom reuși. 9 de monede înseamnă ești bine. Ești bine, ești mulțumit cu ce ai. Din mulțumirea ta sufletească, astăzi vei face o comoară. Vei face rai din ceea ce ai. Se deblochează o situație. Începe să se miște ceva. Se deblochează o situație care a fost cumva tensionată până acum. Hai să vedem în zona relațiilor. Poate este o programare la medic, poate este un sfat, poate este o rețetă, poate este ceva ce are legătură cu... ia uite. Cu zona medicală, poate te surprinde ceva. Foarte interesant. Uite, aici avem soarele. Măi, dar ce... Uite. Aici avem reliable, de încredere. Mă pot baza pe cineva. Poate există aici o situație de genul cineva și-a dat cuvântul și nu s-a ținut de promisiune. Sau una spui că faci și alta ajungem să facem. Știți că am vorbit zilele trecute despre telefonul fără fir. Sau vă deranjează că cineva nu vă caută, ați vrea să vorbiți mai mult. Este o situație. Poate că ai voștri copii, voi vreți să vorbiți și ei sunt ocupați. Tot soiul de lucruri care ne afectează pe noi înșine la nivel personal în funcție de percepția noastră. Dacă vorbim despre interacțiunea dintre voi și cineva anume, voi sunteți mai maturi. Asta spune energia aici. Voi sunteți eremitul. Trebuie să aveți răbdare sau să lăsați o persoană să facă show în fața voastră, voi știind adevărul. Sau, știți expresia să-mi mușc limba astăzi. Lași omul în pace pentru că n-ai cum să-i arăți drumul către comoară dacă el nu știe că există. Degeaba îi explici. Cam așa stau astăzi lucrurile. Și aici avem responsabilități, proceduri, valori și o situație justă, o situație corectă. Se corectează o situație. Uite, poți obține niște scuze sau pur și simplu ai o reușită. Ai parte de ceva bun. Ce-ți dorești tu, asta se poate întâmpla. Și este magnific pentru că tare îmi doresc și eu să rezolv una alta prin casă. Foarte, foarte bună energia. Este o zi din care avem de învățat. Regrete. Uite, nu ai ce să regreți, avem numărul 23. Mi-a venit în minte 23 august. Ce s-o fi întâmplat atunci? Sau ce era atunci? O sărbătoare. Vrei să sărbătorești ceva și nu poți? Sau vei putea în sfârșit să sărbătorești ceva anume? 23. Vorbim despre judecata și împărăteasa. Poate te necăjești că nu poți face ceva, dar nu înseamnă că nu poți face deloc. Înseamnă că s-ar putea pentru unii dintre voi să fie mici întârzieri. Doar că din aceste mici întârzieri învățăm ceva. Acest lucru se poate întâmpla. Este doar un exemplu pentru că viețile voastre sunt complexe. Apare o schimbare. Cineva vede cu mai multă claritate adevărul. Talismanele. Sau voi veți vedea foarte limpede o situație. Uite, cineva care și-a dat cuvântul sau pot fi colegii de serviciu care lasă în grija voastră și în responsabilitatea voastră și treburile lor, tot soiul de lucruri și v-ați săturat. Lăsați că se rezolvă și acest aspect. Cu cât suntem mai înțelepți, cu atât este mai bine. Nu contează unde. Uite, din nou turul Eiffel. Fel. Ochiul care a căzut. Uite, că se restaurează claritatea în mintea voastră. Aici vorbim despre faptul că nu este vina voastră, nu este despre vina cuiva, ci pur și simplu despre lucruri care se întâmplă, dar care se pot și remedia.
Cu asta rămânem pentru ziua de 27. Lucrurile se remediază și vom vedea că universul ne poate surprinde în căi bănuite și nebănuite. O surpriză, o ieșire în oraș, aici este și o invitație la un restaurant sau vorbim despre a mânca ceva bun. Este o victorie. Uite, vă întâlniți față în față cu șansa, cu soluția, cu omul potrivit. Poate fi și acest lucru. Vedeți, avem de 2 ori turnul Eiffel. Este o mică diferență între ceea ce te aștepți tu să fie și ceea ce este, dar asta nu înseamnă că lucrurile nu se pot desfășura, obține. Ai o victorie. Oricât de vulnerabil crezi că ești, nu te uita cu emoții către viitor, pentru că ești foarte puternic. Aici cineva care ți-a greșit stă cu ochii pe tine sau pur și simplu se teme să-și ceară iertare. Taurul, poate fi și Scorpionul ca semn în opoziție. Aici în Taur îl avem acum pe Marte și pe Uranus. Uranus este liber ca pasărea cerului astăzi, ne lasă puțin în pace, face aspecte favorabile, iar Marte în Taur vorbește despre un proces de durată, despre faptul că durează puțin până ajungi să rezolvi așa cum îți dorești tu pe deplin, dar că rezolvi o situație. Vă mulțumesc mult de tot, merg către următorul grup. Pentru cei care ați ales acest set de cărți, să vedem ce ne spune energia momentului actual. Conștiință divină, ceva care ia amploare, iod, degetul lui Dumnezeu, o situație care te cheamă, te atrage și nu este o situație întâmplătoare. Ai parte de o revelație astăzi, se întâmplă ceva care te ajută foarte mult să crești. Capeți claritate într-o anume privință. Și ca și la celălalt grup, odihnă. Tu capeți claritate, tu înțelegi ceva astăzi și acea situație, acel nivel de înțelegere te ajută să te eliberezi de o povară. Se remediază ceva în viața ta, se restaurează ceva, sufletul tău te ajută, sufletul tău se pregătește să îți restabilească încrederea în procesul acesta al vieții. Încrederea. Uite, tu cu sufletul tău aici, avem simbolul părului alb și simbolul tânărului, este un fel de 6 de cupe, este un fel de prieten de nădejde, este un fel de remediere a situației din trecut. 27 înseamnă 9, deci se închide ceva, înțelegi în sfârșit ceva. Și o viață anterioară care se petrece deopotrivă în același timp cu cea actuală. Ne reunim cu cei pe care i-am iubit, ca de fiecare dată sau din nou, prin vieți diferite, în ipostaze diferite, pentru a învăța din asta. Iar voi astăzi aveți o puternică revelație în legătură cu cineva sau cu ceva anume. Vă amintiți de o situație și acea schimbare, acea situație de fapt produce o schimbare profundă. Poate fi în vis, poate fi în somn, poate fi în contemplare. Foarte wow energia așa. Avem regina de bâte. Poate fi vorba despre o luptă pe care ați dus-o, despre o reformă pe care cândva ați vrut să o implementați. Wow, ce cărți aveți, dragii mei! Oh, wow! Da, aveți o amintire, o revelație sau se recrează o situație în viața voastră actuală care s-a mai întâmplat cândva cu voi și cu cineva anume, între voi și cineva anume, și această recreere, această șansă pe care o aveți acum este de remediere, de vindecare. Pentru voi astăzi poate începe un puternic proces de vindecare, de purificare la nivel de suflet, la nivel de conștiință, unde voi ați tot încercat să materializați. Gândiți-vă la
momentele în care v-ați simțit cel mai blocați, gândiți-vă la lucrurile pe care ați tot încercat să le materializați și nu se putea. În sfârșit, acum puteți vedea rezultate în acele direcții unde înainte vi se părea că aveți ghinion, neșansă. Poate fi vorba aici despre un trio amoros, despre faptul că cineva are de ales între două persoane. S-ar putea să fie și copii implicați aici, iar această situație s-a tot repetat de-a lungul vieților voastre pentru ca voi să învățați, poate să vă apreciați mai mult sau pur și simplu pentru a învăța să iertați, să fiți empatici și să nu aruncăm vina pe nimeni, să acceptăm ceva și să mergem mai departe fără a găsi vinovați. Poate fi vorba despre faptul că vă schimbați energia, vă puteți ridica vibrația, că un lucru pentru care ați tot muncit acum devine stabil, că puteți achiziționa o casă, că puteți atinge un stadiu al vindecării într-o anume măsură în funcție de viețile voastre, că puteți să vă găsiți un partener iubitor în cazul în care sunteți singuri sau că puteți concepe un copil dacă nu puteați acest lucru. Cei care sunteți în perioada de separare, aici este o lecție de manifestare foarte puternică și este o notă de plată care se cere achitată atât de voi cât și de partenerii voștri, de oamenii de care v-ați despărțit, dar 6 de spade vine cu vindecare, vine cu acceptare la nivel mental, vine cu spațiu de desfășurare, cu remediere, cu vindecare, efectiv vindecare. În zona planului material pot apărea șanse, pot apărea noi oportunități mai bune, mai bănoase, mai satisfăcătoare, atât profesional cât și personal pentru voi, o poziție stabilă, un loc de muncă care să vă asigure traiul, iar în zona medicală poate apărea cineva, în cazul în care aveți o afecțiune, care vă schimbă pur și simplu tratamentul și acest tratament dă roade, sau ar trebui să cereți cel puțin, conform indicațiilor acestea energetice, o a doua părere. Sau să vă gândiți holistic la corpul vostru, pentru că aici avem intenție și aici avem faptă. Undeva între teorie și fapte se pierde energie. Pierdeți pe drum, aveți idei, aveți gânduri, vreți să faceți multe lucruri, dar când să le puneți în practică, se pierd pe drum. Foarte puternică energia pentru voi, foarte puternică. Este o reglare karmică, este o trezire în conștiință, este un nivel de înțelegere foarte înțelept, foarte profund, aici al cuiva față de voi sau al vostru față de cineva sau pur și simplu față de viață, de realitatea noastră comună. Cavalerul de monede și uite că aveți progres, lucrurile cresc, ați așteptat și lucrurile cresc, în sfârșit vezi că ceva se întâmplă. Și spun se întâmplă pentru că este ca și când deja s-a întâmplat în planul spiritual. Trebuie doar să aduci în materie ceea ce tu meriți, trebuie să fii convins că meriți. Vezi, este o chestiune legată de planuri, acțiune, teorie și faptă. Cum le pun cap la cap pentru a reuși. 2 de bâte, aici vorbește despre faptul că poți avea lumea în mână. Planul tău este să cucerești lumea, să faci niște lucruri și o poți face pentru că te întâlnești cu șansa ta. Trebuie să ai încredere că reușești. În procesul acesta s-ar putea să ai foarte mult de muncă, dar merită. Cavalerul de cupe, poți cunoaște pe cineva dacă ești singur, cineva care să te recunoască, să te respecte, să te aprecieze, să te valideze. Poți primi niște scuze, poți obține un favor astăzi, poți obține o mână de ajutor și la nivel financiar și la locul de muncă, poți primi un bonus. Este o restaurare energetică puternică, uite o victorie. Astăzi ai o victorie, îți vine cineva, o vizită, ai o reușită, ai un câștig, câștigi ceva, deci n-ai cum în fața tuturor provocărilor astăzi, tu ești pe calul acesta alb și mergi înainte. Doar că
Faetonul are 2 cai frumoși, știți, bancul, maxim 6 bancul. Era cândva, cei din România vor înțelege gluma. Ce facem cu cel negru? Pentru că mai lipsește ceva. Uite, cavalerul de monede îl are pe cel maron închis, negru. Trebuie să acceptați o situație și atunci când voi acceptați, îmi spuneți ceva potrivit mie să se întâmple, atunci se întâmplă și aveți o mare putere de manifestare, o victorie, o reușită. Soarele. Soarele pentru voi astăzi este rodul muncii voastre. Aveți fructe în grădină, aveți casa curată, vă vin copii în vizită, primiți un bonus, vă intră salariul, vă intră niște bani, faceți niște cumpărături, vorbiți cu cine vreți voi să vorbiți sau înțelegeți ceva foarte profund, foarte spiritual. Wow! Este energia pentru voi. Lumea aceasta spune că sunteți realmente față în față cu potențialul cel mai mare de manifestare al unei dorințe și că drumul pe care îl aveți de parcurs este presărat cu lauri și cu victorii. Trebuie doar să faceți acest pas înainte, șansa vi se arată, trebuie să aveți încredere în voi. Diligență, concentrare, viziune, încredere. Da, aveți șansa. Și ziua, decizie, restart, să o iau de la început și împlinire. Voi vă puteți împlini astăzi ceva, până și planul pe care îl aveți pentru această zi poate da roade. Ce înseamnă asta? Că poate nu avem toți așa niște epifanii superbe astăzi, deși ziua se anunță pentru voi așa. Am un plan și eu de când mă trezesc dimineața. Îmi iese tot. Mă simt bine. Simt că astăzi n-am trăit degeaba, n-am făcut umbră pământului degeaba. Am reușit să fac ceea ce mi-am propus și modalitatea în care am făcut-o mi-a ridicat vibrația, acea încredere, acea stare de bine. Este o reușită la nivel medical, este o recuperare mai ușoară. Efectul de oglindă și numărul 13, da. În sfârșit a venit vremea tranziției, a venit vremea schimbării. Pentru voi se schimbă ceva și se schimbă în bine. Cu asta ar trebui să rămâneți dincolo de tot ceea ce am spus eu aici. Efectul de oglindă, vă întâlniți cu șansa. Efectiv, nu știu, jucați astăzi la loto, ceva bine se întâmplă. Și am mai spus și mi-au mai scris oamenii că așa este, am câștigat. Adică, da, poate nu toți facem chestia asta, dar potențialul este pentru ca toți cei care ați ales acest grup să reușiți. Talismanele. Uite, o situație care este foarte fertilă, ceva începe și începe bine și crește. Muzică, dans și voie bună. Te vei bucura după multă muncă. Uite, ai așteptat, ai calculat, ai lucrat, ai muncit și acum vei vedea roadele muncii tale. Poate este un concediu, dar este mai mult de atât. Aici este chestie de suflet puternică. Uite, judecata este ceea ce este. Exact cum am spus, aici este o acceptare și acea acceptare este cheia pe care o pui în poarta de la cetate și apoi spui, am cucerit, am reușit. Calul alb și calul negru. Este ceea ce este. Recunoștință. Aici este o vibrație înaltă pe care cineva, dacă o accesează, are mari reușite. O situație care se închide, am spus că este numărul 9, uite, palatul este aici, uite, pantoful de cristal al cenușăresei, cristalin, vibrație foarte înaltă, vorbim despre sursă, despre forța care ne-a creat. Avem judecata și un dosar, o acceptare. Gata, până aici, ce a fost, a fost. Ce facem de acum înainte? Exact asta este ziua. Am încredere că ce al meu e pus deoparte. Uite, vă revine bucuria, cheful. Se întâmplă ceva bun, nici nu contează ce.
Uite, bun, unicornul, ca și la celălalt grup. O înghețată. Ceva delicios, ceva foarte bun și este înțelepciune aici. Și veți ști cât și până unde. Cât și până unde. Uite, două piciorușe de copil. Ceva crește, cineva se maturizează, începeți un proiect nou, începeți o afacere nouă sau pur și simplu și revin lucrurile. Vă reveniți voi și revin lucrurile. Inițialele sunt V, O și K. Vocea clientului. Este ca și când aveți parte de o confirmare și sufletul vostru nu vă mai încape în piept. Bine, sufletul nu e în piept, dar vorbim și noi metaforic ca să ne înțelegem. O situație ok, vin vremuri ok. Știu că la nivel global trecem prin fel și fel de vrute și nevrute, dar să ne amintim că fără voia noastră nu se întâmplă nimic. Se umple un gol, vouă vi se umple un gol. Astăzi vă iese în cale cineva cu plin, pur și simplu. O veste, o vorbă, un cuvânt al cuiva, măi, vouă vă schimbă toată dinamica zilei sau a săptămânii sau a lunii. Este un zero aici, totul sau nimic. Se deschide. Este ca și când ați vedea un boboc de bujor înflorind. Ceva înflorește foarte puternic pentru voi. Ceva înflorește, aveți parte de o situație. Și uite, și aici avem ciclurile lunare, etapele, fazele lunii. O situație ajunge la apogeu și aici răsare soarele, este posibil o lună plină, o manifestare, soarele din nou, un început. Ceva care pur și simplu schimbă tot. Acest potențial poate să vă schimbe ziua, luna, anul, viața, în funcție de cum permiteți voi în conștiința voastră acest potențial. Eu vă mulțumesc tuturor, vă doresc să aveți o zi minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!